Salut! Sunteți pregătiți să aflați povestea mea de succes? Ea începe într-un moment în care aveam niște provocări foarte mari pe partea de sănătate. Eram o femeie simplă, cu problemele de zi cu zi. Credeam că nu mai pot face nimic pentru mine. Menajul era o sarcină grea în ochii mei și devenisem o legumă care aștepta ca timpul să treacă și să primească ajutor din partea familiei. Totuși, într-o zi am primit un sfat neprețuit de la o nepoată dragă, care mi-a vorbit de niște produse naturale care ar putea să-mi schimbe viața. Nu am stat pe gânduri, nu am fost sceptică. M-am hotărât să încerc. M-am conectat cu acea persoană care mi-a oferit această informație. Am început să folosesc aceste produse și starea mea de sănătate se îmbunătățea pe zi ce trecea. Pe parcurs am aflat și despre planul de marketing, care este foarte generos, pe care îl oferă compania. Însă nu știam dacă eu sunt pregătită pentru asta, dar am decis să încerc. Am zis, după 40 de ani, n-am studii superioare, diplomă, cine mă mai angajează pe mine într-un loc de muncă? Dar această oportunitate a venit așa, ca o binecuvântare. Am ieșit din zona de confort și am fost gata să plătesc prețul pentru asta. Am început să învăț, să mă dezvolt personal, să particip la sesiuni de training și să aflu niște tehnici pe care încă nu le cunoșteam. Era o lume nouă pentru mine. Eram entuziasmată în fiecare zi pentru că învățam lucruri de care mă îndrăgostisem efectiv. Am decis să împărtășesc această oportunitate și informație și cu alte persoane care doresc să facă un extra venit. Acum sunt încântată pentru că mi-am recuperat sănătatea și în același timp pot ajuta și alte femei, mămici în creștere de copii, bunici care au ieșit la pensie și vor să facă ceva pentru a avea un venit suplimentar. Știu că e loc de mai bine pentru fiecare dintre noi și sunt tare bucuroasă să împărtășesc și cu tine experiența mea. Dacă vrei să ieși din zona de confort, dacă nu ești mulțumită la locul tău actual de muncă sau dacă vrei să încerci ceva nou, online-ul îți oferă această posibilitate, chiar și fără studii superioare sau experiență. Poți obține succes. Aștept cu drag să împărtășesc mai multe din povestea mea, pentru că sunt convinsă că și tu poți avea succes, la fel cum am reușit și eu. Să ne dezvoltăm și să avansăm împreună. Aștept cu drag. La revedere!